Data viitoare când copilul tău va greși, și mereu va exista o data viitoare, pentru că și tu vei greși. A greși este omenește. În loc să-l ceri pe copil sau să-i spui, ok, asta e, întreabă-l, ce lecție ne predă asta? Ce ai învățat din asta? Tratează greșeala ca pe ceea ce este, o oportunitate de învățare. Așa că poți să-l întrebi pe copil, ce am învățat din această greșeală? Pe un ton calm, care să-l împie pe copil la discuție și nu la retragere în sine și la tăcere. De exemplu, copilul a spart o ceașcă. Îi poți spune, nu-i nimic, fiecare dintre noi greșim. Dar în spatele fiecărei greșeli se află o lecție. Care este lecția pe care tu o vezi aici? Ce crezi că putem învăța din această greșeală? Din faptul că am dat peste această ceașcă și s-a spart. Folosind această tehnică, vei înlesni procesul de învățare, pentru că în acel moment copilul va trebui să gândească, să găsească o soluție, care îi va fi învățătură pentru data viitoare. Și este mult mai eficient dacă a găsit-o singur decât dacă i-o spui tu. Îl poți ajuta, îl poți îndruma cu o întrebări ajutătoare, dar lasă-l pe el să găsească lecția.